Que Dieu soit loué. Domnul să fie lăudat. Et j'aimerais qu'on rechante avec notre frère Job. Și aș vrea ca să recântăm cu fratele nostru Iov. C'est lui qui met en Jésus Cel ce să pune în Domnul une Iisus, pleine confiance. care pune în Iisus o îndelungă încredere. Nous avons toutes choses en lui. Avem toate lucrurile în El. La guérison est en lui. Vindecarea este în El. La paix est en lui. Pacea este în El. Tout est en lui. Tot este în El. Mon frère Job, Frate Iov, nous étions vraiment transportés noi am fost conduși quand nous étions en train de chanter când ce noi am cantique. cântat această cântare. Nous sommes les rachetés. Noi suntem răscumpărații. Il est écrit, Este scris ce sont les vivants qui că louent Dieu. cei vii laudă pe Domnul. Gloire soit rendue à Dieu. Slavă lui Dumnezeu. Amen. Que Dieu soit loué. Domnul să fie Chantons lăudat, să cântăm 36, numéro 36. cântarea 36. Celui qui met en Jésus, celui qui met en Jésus, une pleine confiance, jamais ne chance, oui, compléter, oh, par la foi, nous marcherons, par la foi, nous vivons, et par la foi, mon Rédempteur me rendra plus que vainqueur dans les jours contre sang, on est l'orage, c'est Dieu qui regarda par la foi, nous marcherons, par la foi, nous triomphons par la foi, mon Rédempteur me rendra plus que vainqueur en Satan et vainqueur de te trouver quand le ton espérance, ton passé, te reprocher, que Christ soit ton oui, à la foi, nous marcherons, à la foi, nous triomphons par la foi, mon Rédempteur me rendra plus que vainqueur. Par la foi, je marcherai en comptant sur ses Paris, je triomphe en tout temps et en tout temps. De mes par la foi, nous marcherons par la foi, nous triomphons par la foi, mon Rédempteur me rendra plus que vainqueur. Oh, par la foi, nous marcherons par la foi, nous triomphons par la foi, mon Rédempteur me rendra plus que vainqueur. Alléluia. Amin. Ce cantique est merveilleux. Această cântare este minunat.
Au paragraphe 3, la quand strofa 3, Satan veut te troubler, când Satan vrea să te amăgească enlever ton espérance, și vrea să-ți ia încrederea, ton speranța, passé te reprocher. trecutul îți reproșează. Ton passé. Trecutul tău, Tu as fait ça dans le ai passé. făcut asta în Tu as trecut, fait ça ai dans le făcut asta în passé. trecut, Tu as fait ça dans le ai passé. făcut asta în trecut. Que Christ soit ton assurance. Ca Hristos să fie Il siguranța est ta. écrit dans Romains, Este scris în Roman, ils sont gratuitement justifiés. ei sunt Bien-aimés gratuit frères, justificați. il peut venir te reprocher de ton passé. El poate să vină să-ți reproșeze din trecutul tău. Et peut-être c'est un frère à côté de toi ou une Poate un soeur. frate lângă tine sau o Il soră. te dit, voici ce que tu as care spune, fait. iată ce ai făcut tu atunci. Dis à Satan, honte à lui. Spune lui Satana, rușine Je lui. suis justifié. Eu sunt eliberat. Justifié, Eu sunt justificat. Dieu nous regarde Dumnezeu ne comme se si nous uită la n'avons noi jamais ca și péché. cum n-am păcătuit niciodată. Ce cantique est beau. Această cântare este frumoasă. Celui qui met en Jésus Cel ce pune în une Hristos pleine confiance jamais jamais ne chancelle de plină, complète sa délivrance. Par la foi, nous marcherons. Noi umblăm, Par la foi, nous noi triomphons. triumfăm. Par la foi, mon Rédempteur Prin credință me rendra plus que vainqueur. mă va face mai mult ca biruitor. Que Dieu soit loué. Domnul să fie lăudat. Nous vous saluons tous, Noi vă frères et salutăm pe sœurs, toți, frați și surori, dans ce nom în merveilleux, numele acest le minunat, nom qui est au-dessus de tout le nom, care este mai mare le de nom de toate notre numele. Seigneur et Sauveur Este numele lui Jésus-Christ. Iisus Hristos, Mântuitorul Nous vous nostru. saluons dans ce Noi nom-là. vă salutăm în Nous acest nume. saluons même nos frères et Chiar sœurs și pe frații noștri qui nous salutăm, suivent en care ligne. sunt în direct și ne Nous les urmăresc saluons Noi au nom du salutăm Seigneur în Jésus-Christ. numele lui Iisus Hristos. C'est encore un jour merveilleux pour Este încă o nous, zi minunată pentru noi, comme nous l'avons dit, cum am spus, et David le dit. și David o Je suis spune, dans la eu joie sunt bucuros quand on me dit când mi allons se spune dans la maison de să mergem l'Éternel. în casa Domnului. Nous devons venir ici Trebuie să venim aici joyeux. bucuroși. Mon frère Koulibaly, que Dieu te bénisse. Frate, Domnul să te binecuvinteze, Ah, c'est bien. Que Dieu te bénisse richement. Domnul să te binecuvinteze. Nous devons être joyeux. Noi trebuie să fim bucuroși. Comme il est écrit, Cum este scris, réjouissez-vous toujours dans le bucurați-vă Seigneur. tot timpul în Domnul. Réjouissez-vous toujours. Bucurați-vă tot timpul. Dormir, Să dormi c'est très bien. este foarte bine, Mais se réveiller, dar să te trezești, cela dépend de Dieu. asta depinde de Domnul. Alors, être debout, Și să fii în picioare c'est la acum grâce de Dieu. este harul lui Dumnezeu. Alors, quand je viens, Atunci când eu je viu aici, viens joyeux. să viu Nous étions bucuros. ici le vendredi. Am fost aici Nous vineri, avons prié pour notre soeur Dominique, ne-am rugat pentru notre sora frère noastră Patrick. Dominic, Ils pentru étaient fratele attaqués par Patrick. le démon. Ei au fost Ils atacați de n'ont pas pu demon, même venir à la Sainte ei nu au Seine. putut să vină la Mais cină, ce matin, ils sont parmi dar nous. cina această Nous dimineață disons sunt merci à notre printre noi. Dieu. Îți mulțumim lui Frère, Dumnezeu. nous ne devons pas avoir cette Noi habitude. nu trebuie să avem această Je obișnuință. suis malade, Eu sunt bolnav, je prends mon dafalgan, îmi iau dafalganul ça ira demain. și va merge Non, și mâine ça mai peut bine. ne plus aller. Sau poate să nu mai meargă deloc. Tu prends le dafalgan comme d'habitude, Dafalganul ca de obicei et puis on nous appelle, și după ce ne cheamă, le frère est parti. fratele s-a dus. Et comment ça? Cum asta? Mais on était ici vendredi. Păi am fost aici vineri. Mais oui, il est parti. Da, s-a dus. Alors quand nous sommes là, Dar când noi suntem ce aici, n'est pas par nos muscles, nu prin mușchii ni par nos noștri, efforts, sau prin eforturile ni par noastre, notre sainteté, sau prin sfințirea ni par noastră, notre justice, sau prin justificarea c'est noastră, par sa grâce. este prin harul lui. Venir ici, Să vii aici c'est une grande victoire. este o victorie, o Que biruință. notre bien-aimé qui se repose, Ah. notre frère Jean, Fratele pouvait nostru dire Jean traverser putea cette să spună, porte. C'est déjà une victoire. Este deja o biruință să Pourquoi? fiu deja aici. Je viens malade, Pentru că viu bolnav, je viens pécheur, viu păcătos, mais quand je sors, dar când eu je ies, sors un saint. eu ies Quand sfânt, je sors, când ies, je sors guéri. vindecat. Frère, Fraților, quand chacun va voir son médecin, când fiecare merge la doctor, souvent nous entrons comme ça, câteodată noi mergem așa dans son plecați cabinet. în cabinetul lui Après, quand il și t'examine, după ce te il dit, ah, on a examinează, trouvé, tu as mal là, tu as mal là. te doare acolo. Bon, on va te faire une ordonnance. Să facem o rețetă. Quand tu sors, hein, Când tu ieși, tu n'as pas encore pris ton médicament, încă nu ți-ai luat mais medicamentul, déjà, dar deja tu sors tu ieși avec le sourire cu parce que zâmbetul. le médecin a découvert Pentru că quelque chose, doctorul a descoperit il ceva, t'a écrit les médicaments, ți-a scris il te dit que medicamentul, quand je les prends, când îl je voi me lua, sentirai bien. mă voi simți Déjà, bine. tu sors. Atunci tu ieși Comment? deja. Non, non, il a trouvé le Nu, médecin. o găsit doctor. Mais maintenant, quand nous venons Dar când noi venim aici, devant le grand médecin în fața marelui qui doctor, guérisse non seulement pas le corps, notre nu corps vindecă physique, doar corpul, aussi notre âme, dar și sufletul quand je nostru. viens, Când noi venim aici, en sortant, la je sors ieșire, étant joyeux. când ieșim, noi ieșim Moi bucuroși. qui étais un Eu voleur, care am fost un je hoț, sors eu ies de aici, guéri. vindecat. Le vol est parti.
Această perdeaua s-a dus. Alors frère, Al je suis fraților, réellement dans la eu joie sunt bucuros quand on me dit când mi se spune allons dans la maison de să mergem l'Éternel. în casa Le Domnului. témoignage de notre sœur Această ainsi que mărturia notre sorei sœur noastre Elisabeth și ce a spus sora peut nous Elisabeth réjouir. poate să ne Et bucure. dans ce temps de la În crise, acest timp al crizei, Dieu n'abandonnera jamais. Dumnezeu nu ne va abandona niciodată, Jamais. niciodată. David le dit, David o je spune, n'ai jamais vu le juste, eu nu am văzut pe cel drept, ni sa postérité, nici posteritatea lui mendiant un pain. să lipsească o Frère, pâine. parfois tu peux être affamé, tu sais. Poate, Il frate, y a un câteodată frère poți să qui fii nous avait flământ, dit, un il y frate mi avait s-a une spus, famille qui avait faim. era o familie Et care il era, priait, era Seigneur, foame, aide-nous, Seigneur. striga, Doamne, ajută-ne, Nous avons faim, ne foame, aide-nous. ajută-ne. Et il y avait un monsieur qui s'est moqué d'eux. Și era un domn care s-a râs Il de a entendu ei la prière. și a auzit rugăciunea lor Il court, il prend des pains, des și au baguettes. fugit, au luat pâini, Et il baghete vient, il jette dans leur maison par la și fenêtre. le aruncă pe geam în casa Et la lor. maman et les enfants, Și mama și ils copiii, disent, oh, gloire à Dieu. o slavă lui Dieu Dumnezeu. nous a exaucés. Dumnezeu ne-a Il nous auzit. a donné frère, la nourriture à manger. El ne-a dat Et le monsieur mâncarea vient et dit, să mâncăm. comment ça c'est Dieu? Cum asta? C'est moi qui suis venu, j'ai jeté ça par là. C'est Eu am moi, c'est venit, pas nu Dieu. Dumnezeu, Il să vă aduc dit, c'est pâinea. Dieu Și i-a spus, qui a nu touché Dumnezeu, ton cœur. care ți-a atins Tu inima as acheté ta les pains, și tu ai mers și ai tu cumpărat l'as aceste donné. pâini și Pour ne-ai dat-o. nous, c'est Pentru Dieu. noi este Dumnezeu. Frère, Amin. dans ce temps de În crise, acest timp de criză, signer un contrat să indéterminé simți să semnezi un où il y contract a des personnes indeterminat. qui ont déjà fait 10 ans, là la mission locale, il y a des personnes qui sont sur la liste d'attente, 10 ans, 8 Poate ans. persoane care stau pe Ils listă de réclament même, nous on est 10 ani, ici, nous 8 nous ani. habitons en forêt pendant Și 10 noi ans. stăm aici la forêt de 10 ani. Dieu veille. Dumnezeu își Sur păzește ses enfants. pe copiii lui. Si vous obéissez à sa Dacă parole, voi ascultați vous cuvântul aimez sa lui și parole, voi iubiți vous cuvântul restez lui, fidèle à Dieu. sunteți credincioși Il lui dit, Dumnezeu mettez-moi l'épreuve. și spui, Doamne, J'ouvrirai pune les la încercare accusations. și voi Dieu deschideți asta. veille sur ses Dumnezeu enfants. plăgește copiii lui. Frère, Fraților, nous avons, je vais vous dire cela. o să vă spun asta, Il y a un ancien ouvrier chez nous. este un C'est un muncitor la musulman, un noi, musulman. acolo la lucru, este un Notre sœur musulman. le connaît, Sora Elisabeth îl cunoaște, Larbi Mohamed, un Larbi très bon Mohamed, ouvrier. un muncitor foarte bun. Il a terminé chez nous. O terminat la Il est allé noi faire un essai și a mers să dea o où probă travaille notre frère Frédéric. unde lucră fratele nostru Il a Frederic. fait l'essai, on a dit O c'est dat un très bon proba ouvrier. și a spus este un muncitor foarte bun. On prend le contrat, Eu luat contractul on lui donne. și eu l-a dat. On dit signe le Și contrat. au zis semnează Un contractul. contrat Un indéterminé. contract indeterminat. On lui dit signe le contrat. Și au zis semnează-l Il regarde și se uită il lit și au citit vendredi, și au zis vineri fin de travail, să termină munca 15 heures. la ora 3. Il dit non, je ne signe Și pas. au zis nu, eu nu semnez contractul acesta. On dit comment ça? Păi de ce? Le contrat Un indéterminé. contract indeterminat? Nous vous engageons Noi vă maintenant. angajăm acum. Ce jeune homme, Și acest tânăr il dit je ne signe pas. și au zis eu nu semnez acest On lui contract. dit pourquoi? De ce? Il dit le vendredi, Au zis eu je dois être à la vinerea, mosquée. eu trebuie să fiu la moschee. Et nous ici, Și noi de aici, frère, jusque maintenant, până acum, je me dis Seigneur, și am est-ce que je zis, suis Doamne, agréable à toi? est-ce că eu sunt pe plac ție? Si votre justice Dacă just, ne dépasse pas prihănirea celle des voastră pharisiens, nu depășește pe cei al Frère. farisei, nous allons pleurer un jour. fraților, într-o zi o să plângem. Il a refusé. On m'a O appelé à la mission refuzat, locale. m-a sunat pe mine acolo la J'ai dit misiune. à ce jeune homme, Și am zis la pourquoi acest tu ne signes tânăr, pas? Il de dit, ce à nu semnezi tu? condition, Eu semnez cu o condiție je sors à midi. ca eu să termin la Comme j'ai 12 un vinerea. contrat bénévole à la mosquée à Forêt sur la rue Furlande, Cum am Je pars un là-bas. contract de benevol la moscheea de après la je rentre à 16 heures, prester les 3 heures qui me restaient. eu dacă nu mă lui duc și dit, nu mais- la 4 și îmi fac acele 3 À ore care 15 îmi heures, lipsește. l'entreprise est fermée. Dar zice, la ora, am zis Qui la ora va t'ouvrir 3, l'entreprise? Je dis, firma bon, este închisă, ou cine îți va samedi, je viens deschide? travailler. Sau vin, o zis, On eu dit dacă non, nu monsieur, vin c'est sâmbătă juste și 15 heures. Lui aussi dit, je ne signe pas. Și am zis, nu, Il vinerea este la préfère 3, o să atunci eu nu semnez. Rester au chômage, Preferă să stea la șomaj, mais son heure d'aller à la mosquée, dar când e ora să meargă la doit moschee, respecte. trebuie să respecte. et nous, Dar noi, frère, que chacun se pose sa question. fraților, fiecare să Si spună un întrebarea. musulman, Dacă un musulman, dans leurs histoires, în lucrurile lor acolo, peut în refuser obiceiurile un lor, contrat refuză un indeterminé. contract indeterminat. il dit, je ne signe Și au pas, zis, eu nu je semnez dois être à la mosquée. pentru că trebuie să fiu la moschee Mais vinerea. nous, Dar moi, noi, j'ai des factures. am Et facturi, lui, il n'a dar pas de el facture. nu are facturi. Frère, Fraților, que Dieu nous aide. ca Dumnezeu să ne ajute. Que Dieu- lisez bien quand frère Fon parle des Citiți vierges bine folles et des vierges când sages. fratele Frank zice de
Il fecioarele dit, înțelepte și la neînțelepte. phrase qui suit, Fraza care continuă, jamais connu, allez-vous-en, n-am plecați că nu vă ça nous cunosc. fera pleurer. Asta ne face să Après plângem. tant de sacrifices. După atâta timp de sacrificiu Et on te dit, je t'ai jamais connu. și să spună nu te cunosc, Que Dieu nous aide. ca Domnul să ne ajute. Je ne dis pas que vous allez rompre vos contrats, Eu mais nu que zic chacun că, se ca pose une să question. refuzați contractele, dar fiecare Parce ca que să-și pună o întrebare. Nous nous justifions beaucoup. Pentru că noi ne J'ai des factures, justificăm mult, j'ai am des facturi, huissiers. am, Cet homme aussi a des factures, am a des executori huissiers, și acest om are mais pour son executori, heure are de la facturi, mosquée, dar când e ora de il moschei, refuse de signer un el contrat. refuză să semneze un contract. Frère, que Dieu nous révèle sa Ca parole. Dumnezeu să ne descopere cuvântul lui, fraților. Que Dieu nous aide. Ca Domnul să ne ajute. Oh frère, je suis heureux. Frère, Frate, Frère. și așa, cu tare. parfois Dieu nous regarde. Frate, câteodată Dumnezeu se uită la noi, Il te regarde. El se uită, te C'est toi de privește, prendre la décision. dar tu trebuie să iei decizia. Il est écrit, El este il est le scris, rémunérateur. este renumeratorul, Il est le rémunérateur este de ceux qui renumeratorul le cherchent. de cei ce-L C'est caută. pourquoi parfois vous vous étonnez, De asta ma câteodată voi vie ne vă marche pas, etonați că ma viața vie ne mea nu marche pas, merge et vous enviez les autres. și voi vreți Qu'est-ce qu'il a doriți pe fait? ceilalți. Juste obéir à la parole de Dieu. Ce-a făcut Si tu le acela? fais de Doar même ce auzit matin, asculta cuvântul lui tu Dumnezeu. seras béni. Dacă tu l-asculti în această dimineață, tu vei fi binecuvântat. Doar atât. Des personnes qui vont dans le coma, Oameni care qui restent cad în 3 semaines comă et qui reviennent, 3 săptămâni și după ce sans revin, séquelles. fără Mais sechele. ça, c'est Dieu. Asta este Vous Dumnezeu. cherchez quoi d'autre? Ce mai căutați voi altceva? Hier, nous étions en Namur. Ieri noi am fost la Namur. Nous avons passé un moment Am petrecut merveilleux. un moment minunat. Nous sommes allés visiter une famille. Am mers și am vizitat o Un familie. certain monsieur Renaud. Un domnul Renault Il a des problèmes de santé. are probleme de Nous sănătate. étions là il y a au moins 3 semaini. 3 semaines. On a prié Am pour mai lui. fost acolo acum vreo 3 Et hier, săptămâni. on a été là. Și ieri ne-am dus On a trouvé le înapoi. frère Simon. On était nombreux dans la Am fost și maison. frate Simu, am fost mulți acolo Nous în avons casă. prié pour lui. Și ne-am rugat pentru el. Après, je te conduis, je pose la question à sa femme. După aia am fost condus și am pus întrebarea la nevasta Depuis lui. qu'on était passé ici, De când am fost noi comment, aici, comment cum a ton evoluat, mari, il évolue comment? cum a evoluat Lui-même, el. il dit, Și el însuși a spus, pour le moment, j'évolue bien. deocamdată eu acum vorbesc Depuis bine. votre passage ici, După ce ați trecut voi tout aici, se passe bien. totul este bine. Après, on lui pose des questions. După ce ai pune Maintenant, întrebare. qu'est-ce qui te Și dérange? acum ce te deranjează? Il nous dit le diabète. Acum o zice diabetul. Il est à combien? Je lui cât pose la este? question. Cât e diabetul L'homme, il acum? nous répond, un belge, il dit Un om este 465. 460 acum. Et je lui pose la Și question. îi pun Qu'est-ce que toi tu veux? ce vrei tu? Il nous répond Și el spune 185. 185. Je dis, Să ça va. scadă la Je 185. me suis mis debout. Și m-am J'ai ridicat dit à în mes frères, picioare mettons-nous debout. și am zis Nous fraților avons mei prié pour și lui. ne-am rugat pentru Amen, el. amen. On a Amen. terminé. On part de l'autre côté à la cuisine. După ce mergem dincolo în Il y avait la bucătărie, soeur de notre frère era sora qui fratelui voulait qu'on nostru, prie pour elle. care a vrut să se Elle est rugăm liée pentru par ea. cela, la cigarette, plein de Este choses. legată de țigări, de multe Quand lucruri. nous étions là en train de prier, Când am fost noi acolo sa jos, femme remonte dans la chambre. nevasta lui a urcat în Elle cameră me laissait le sucre. și ea Elle revient nous a dire, luat zahărul din le cot sucre était la 120. și diabetul a scăzut la 120. Ouais. Lui, il a demandé El a 185. cerut 180. Dans la prière, on a dit au Seigneur, Și în rugăciune c'est 465, la 104 la mais que le sucre 460, descende. dar ca el să coboare la Comme 100, lui-même l'a dit, cum el a à spus, să 185. coboare la Dieu 185. dit non, même ça non. Dumnezeu a zis nu. 120 Dumnezeu à la a minute qui suivait. la 120 Ouais. în minutul acela. Si tu es ici ce matin, ma Frate, soeur, dacă ești aici la et această que tu nous dimineață, dis que Dieu n'y est pas, tu ne spui că c'est Dumnezeu toi nu qui es există, aveugle comme Géasi. ești ob ca Gheazi. Dieu est avec nous. Dumnezeu este cu noi. L'incrédulité ne peut pas Necredința arrêter nu poate Dieu. să oprească pe Dumnezeu. Si tu es incrédule, c'est toi qui es Dacă tu ești incrédule. necredincios, Et tu ton ești incrédulité va te necredincios. tuer. Și necredința ta te omoară. Si tu crois, Dacă tu tu crezi, verras la gloire de vei Dieu. vedea slava lui Dumnezeu. C'est une vérité, Este frère. un adevăr, fraților. Moi, je le sais, je le crois. Eu cred și eu... Ce n'est pas de l'orgueil. Nu Ce este n'est pas une orgoliu. prétention. Nu este o Dieu pretenție. est avec moi. Dumnezeu este cu mine. Amin. Il est avec toi, gloire à Dieu. Dacă este cu tine, slavă Mon lui frère Dumnezeu. peut le témoigner. Fratele poate să dea Dieu est mărturie. avec lui. Dumnezeu este Il cu était el. parti, frère. El- Mon el- frère Simon, Fratele 2 Simu. artères bouchées. Două artere au On fundat. prie, Ne-am rugat, on ouvre ori les deschis, artères au dat débouchées. și arterele au fost ferme. desfundate. Frère, frère, si toi tu as un Dieu théorique, Dacă tu ai un Dumnezeu teoretic, ah, pourquoi nous allons discuter? de ce să mai discutăm?
Si pour toi il est théorique, Dacă pentru tine si este chez toi il teoretic, est muet, dacă la tine este mut, pourquoi la guerre? de ce război? Chez moi il parle. La mine vorbește. Chez Amin. moi c'est un Dieu qui agit. La Dumnezeu mie este un Dumnezeu care Pourquoi nous reacționează. allons ennoyer? De ce să ne Si chez toi inundăm il ne noi? vit pas, Dacă la tine nu pourquoi trăiește, être jaloux? de ce să fim geloși? Pourquoi ils ont vendu Joseph? De ce l-au Par jalousie. l-au vândut pe Si Dieu bénit ta Prin soeur, gelozie. glorifie Dieu. Dacă Dumnezeu Si binecuvântează pe Dieu sora bénit ta, ton frère, slavă lui glorifie Dumnezeu. Dieu. Dumnezeu binecuvântează Pourquoi fratele es-tu tău. jaloux? Glorifică pe Dumnezeu. De ce Mais să fii tu nous gelos? savons, Dar noi știm, même chez toi ce matin, chiar la tine în această dimineață, il peut se manifester. poate să manifesteze. Mais si tu crois, Dacă tu crezi, pourquoi on va nous faire la guerre? de ce să facem noi război? Pourquoi? De ce? Gédéon dit, Gedeon a spus, s'il est avec nous, dacă este cu noi, Moïse a dit, c'est Moise bien. a spus, e Frère bine. Branham, c'est Fratele bien. Branham a spus, e bine. Frère Franck, c'est Fratele bien. Frank, e bine. Mais chez moi, où est-il? Dar la mine unde este el? Frère, Fraților, arrêtons. să ne oprim. Frère Franck, Fratele Frank, c'est fratele bien. Frank, este bine. Mais toi, Dar tu, où est ce Dieu? unde este acest Dumnezeu? Nous ne voulons pas parler d'un Dieu Noi théorique. nu vrem să vorbim de un Dumnezeu Avant de teoretic. prêcher ce Dieu vivant, Înainte să predicăm il acest doit être Dumnezeu viu, vivant d'abord chez moi. să fie viu deja la mine. C'est comme cela. Și este așa. Pourquoi je parlais d'un Dieu vivant chez Frère Franck? Ce să vorbesc cu Dumnezeu Un Dieu viu, vivant chez Frère fratele Branham? Frank sau la un Dumnezeu Ah, viu, il fratele s'arrête Branham, là. sau el se oprește acolo. Non, moi je ne crois pas. Il est le même. Este același, Hier, aujourd'hui, ieri, éternellement. azi și în veci. Il est aussi notre Dieu. El este și Il est aussi Dumnezeul ton nostru Dieu. și Dumnezeul Tu tău. dois l'expérimenter. Trebuie să le Il t'a experimentezi. sauvé. El te-a Il mântuit, t'aime. El te Même iubește ce matin, il și guérit. dimineața El te vindecă. Amin. Nous ne devons pas seulement parler de Nu Moïse, trebuie doar să vorbim de Moise d'Abraham, de sau de Paul. Avram sau de C'est Pavel. bien. Este bine. mais est-ce que si on pouvait compléter la Bible, Dar dacă noi est-ce putem que ton completa nom peut se Biblia, trouver là? numele tău poate să Parce que caute quand il aici, est écrit se găsească aici. quiconque, Că cine zice dans ce oricine quiconque là, mon nom y est. și numele meu este acolo. Je le crois. Eu o cred. Frère, la Bible, il faut Fraților, s'approprier. Biblia trebuie să Elle ți-o est mienne. aproșezi. Pas dire, oh, le prophète, ah, elle est Nu să l'âme. zici profetul sau C'est prorocul. mon Dieu. Nu, e Dumnezeul meu. Ça, je le crois. Eu o cred. Ah, Élisée pouvait dire, Elisei putea să où spună. est le Dieu d'Élie? Mais Unde este ça ne Dumnezeul lui pouvait pas Elie? rester que dans la phrase. Trebuia să rămână doar în frază. Il fallait voir aussi le Jourdain s'ouvrir. Trebuia să vedeți și Iordanul că se deschide. Frère, nous avons un Dieu vivant Fraților, avem un Dumnezeu viu. et nous le croyons. Și noi o credem. Nous avons vu hier la main de Dieu. Noi am văzut ieri mâna lui Dumnezeu. 120. 120. Non. Il y a des enfants de Dieu en Namur. Sunt copii al lui Dumnezeu la Namur. Il est temps Este pour timpul cette ville pentru acest oraș de se mettre vraiment en rêve, debout. ca să ne punem în picioare. Nous l'avons vu. Noi am văzut. Il y a des enfants de Dieu là. Sunt copii al lui Dumnezeu acolo. Hier, Ieri il y a une dame era o femeie qu'on l'a déjà invitée plusieurs care am fois. invitat-o de mai Elle multe s'appelle ori. Claudine. Se numește Claudine. Et chaque jeudi, În chaque fiecare jeudi, il y a joi toujours quelque chose qui este la tot freine. timpul ceva care o Elle frânează. veut venir à Vrea l'église. să vină la adunare. Hier, Ieri, elle passait. ea o trecut. Comme on dit, quelque chose lui dit, comme elle Ceva, disait. cum ea a spus, eu spus Mais ceva. au lieu de passer, freine, va un peu saluer Monsieur Renaud. Ea o să treacă pe lângă, ea s-a oprit să Elle salute pe freine. Renaud. Elle vient pour saluer Monsieur Renaud. Și vine să-l salute pe Renaud. Elle nous trouve Și ea là, ne găsește acolo, dans la maison là. în acea casă. Elle aussi, elle vient. Și ea vine, Elle dit, c'est pas possible. Une Belge qui dit o belgeană, 5 mois de dépression. de 5 Je luni souffre. sunt în depresie, eu Elle suferi. était elle souffrait. Ea sufera. Dieu l'a visité. Dar Sa Dumnezeu- mère souffre. Mama ei suferă. On a vu hier des femmes qui pleuraient, Am văzut femei care plângeau aseară, liées par la cigarette. legați de țigări. Elles nous disent, on est prêt de tout jeter. Suntem pregătiți să Prie aruncăm pour que Dieu nous donne la force. Roagă-te ca Dumnezeu să ne dea Frère, Frère, il y a des gens qui souffrent. Sunt oameni care suferă. Dieu veut agir par toi. Dumnezeu vrea să acționeze prin C'est tine. toi qui bloques, Tu frère. blochezi, frate. Mets-toi en ordre. Fii în regulă. Tu as aussi le pouvoir Ai puterea de marcher sur le scorpion. să umbli pe Sur ce scorpion. pouvoir-là, Această Jésus putere, dit, Iisus spune, rien ne vous nuira. nimic nu va inunda. Pas seulement les prédicateurs. Nu doar predicatori, Nous avons un grand travail. noi avem un lucru foarte mare. Tous de témoigner de Dieu. Toți putem da mărturie de Au Dumnezeu travail, la lucru, au quartier. în cartier, Parlez de lui. vorbiți de el. Tu vois quelqu'un malade. Vezi pe cineva Prie bolnav, pour lui. roagă-te pentru el. Marc c'est là. Marcu 16 este aici. J'ai eu mal, les gens souffrent. Oamenii Il y a des suferă. gens qui ne dorment pas. Oameni care nu dorm.
Il y a des gens qui ne dorment pas, Sunt oameni care nu dorm, qui font que des cauchemars. care își fac doar Oh, coșmaruri. je vois, ils sont là, ils viennent. Eu Il y a văd, des gens qui ne dormaient pas, sunt oameni care nu dorm. possédés par des démons. Sunt oameni care sunt posedați de Il y a des demoni. gens pour dormir, ils doivent invoquer, prendre de l'eau. Sau oameni care să doarmă pot să C'est des démons. sunt niște Il demoni. faut prier pour eux. Să ne rugăm pentru Il ei. faut chasser ces Trebuie démons. să dăm afară acești On a demoni. donné à l'église ce Au fost pouvoir. dată bisericii acest Peuple de demon. Dieu, réveillez-vous. Lui Dumnezeu, Vous avez treziți-vă. une grande mission. Aveți o misiune mare. Parlez de Dieu. Vorbiți de Priez Dumnezeu. pour le malade. Rugați-vă pentru Chassez les bolnavi. démons. Scoateți demonii. Il faut commencer maintenant. Trebuie să Oh, începeți on acum. attend quand cette prière elle va venir. Oh, mai așteptăm Déjà această la ploaie fièvre să vină. 42, tu as peur. Deja febra o ai Et tu attends 42 și cette te frică pluie pour deja. chasser le cancer. Și tu aștepți această Avant ploaie que David să dai afară ne cancerul. batte Goliath. Înainte ca David să bată Déjà pe derrière la Goliat. maison. Înainte, în Il spate deja battait acasă. l'ours. El să bătea Il battait cursul. le lion. Sau cu leul. Il arrachait la brebis. Și Alors rupea oaia în două. Goliath, În il fața lui était Goliat. sûr qu'il va battre El era Goliath. sigur că îl va bate Frère, pe Goliat. sœur, Frate și chasse soră. le démon, de la Scoate fièvre. demonii de febră. Alors devant le cancer, Înaintea cancerului. tu vas prier. Te vei Pas ruga. parce que tu cries, Nu că tu pas strigi. parce que tu es Nu că fort. tu ești tare. Le nom tout-puissant Numele qui nous atotputernic est révélé. care ne-a fost descoperit. Invoque ce nom. Cere acest nume. Dieu Cheamă va te acest blesser. nume. Și Domnul te va asculta. Amin. C'est pas possible. Les gens Se poate souffrent, așa. frère. Oamenii suferă, frate. Mais nous, Dar noi nous embrouillons encore Noi încă ne mai încurcăm dans des vernis à ongles, cu lac dans de des unghi, mini-jupes, cu fustă mini, dans des histoires inutiles. lucruri Alors qu'il y inutile. a les gens là qui Și souffrent. sunt oameni acolo care suferă. Dieu sur la terre Dumnezeu pe pământ veut agir, mais comment? vrea să acționeze, Nous dar cum? sommes des Dar noi ambassadeurs. suntem împuterniciții lui. Ma soeur, Fraților, il t'est pas permis de prêcher. nu ți este permis să te Mais să priez predici, pour les malades. dar să te rogi pentru Prie pour les bolnavi. malades. Roagă-te pentru bolnavi. Chasse les démons. Scoate demonii. Il y a des gens qui souffrent. Sunt oameni care suferă. Il y a des gens qui souffrent. Sunt oameni care suferă. Pour dormir, c'est des problèmes. Ca să doarmă Des e o cauchemars. problemă mare, sunt coșmaruri. Ou des maris de nuit, des démons. Sau Comment quelqu'un peut dire que j'ai mari de nuit? Ce sont des démons. sunt niște Il faut demoni. prier pour tous ces gens-là. Să vă rugați pe toți acești oameni. Beaucoup sont liés. Mulți sunt legați. On nous a donné une mission. Marc 16 Ne-a est pour fost dat o nous. misiune, Marcu 16 este pentru noi. Ne nous sous-estimons pas. Să nu ne subestimăm. Nous avons de la valeur Noi devant avem Dieu. o valoare mare în Dieu fața veut lui agir Dumnezeu. par toi. Dumnezeu vrea să acționeze prin tine. Le Saint-Esprit, il va le donner à qui? Sfânt la cine să-l va Pas aux da? animaux, mais c'est à toi. Păi ție. Pour qu'il continue son œuvre sur la terre par toi, Ca à să el să travers toi. continue lucrarea lui pe pământ prin tine. Mettez-vous en ordre. Puneți-vă în regulă. Sanctifiez-vous. Sfințiți-vă. Consacrez-vous plus à la prière. Consacrați-vă mai mult la rugăciune. Et vous verrez ce que Dieu fera. Și vă veți vedea ce Dumnezeu va face. Vous savez pourquoi on Păi parvient știți de ce à adorer des pasteurs? ajungem să adorăm acești On lui păstori? remet lui toute la puissance. Pentru că îi punem lui toată puterea. Tout, c'est lui. Tot el. Il est en voyage, c'est lui. Este în călătorie, el. Quelqu'un croit pour te baptiser, c'est lui. Cineva vrea să se boteze, pe el. Il y a un mariage, il faut Este o l'attendre, c'est căsătorie, lui. trebuie să-l așteptăm, el. Tout tourne autour de lui. Tot este pe lângă el. Bon, il n'est pas là, l'œuvre aussi tombe. Dacă el nu este, Non, lucrarea nu l'œuvre cade. de Nu, Dieu, lucrarea lui que Dumnezeu, tu sois là, că este que aici, tu sois pas là. că el nu este Comme aici, celui qui l'a commencé, cum el, ca il el achèvera son care a œuvre. început-o, el își va termina lucrarea. Tout ne doit pas être toujours autour d'un homme. Tot nu trebuie să fie totul Aucun bazat pe un homme n'a om. les 5 ministères sur la terre. Niciun om nu are cele 5 Seul pe pământ. Jésus-Christ Doar Iisus Hristos avait la plénitude, avea avait tout plenitatea, cela en lui. toate asta în el. Dieu manifestant en chair. Dumnezeu descoperit în trup. Nous tous assis là, c'est des portions. Noi toți aici, că suntem așa, Même le prophète avem Abraham porții. n'avait pas la plénitude. Branham. Seul Jésus-Christ, Doar Iisus la Hristos, plénitude divine était en plenitatea lui. divină era în el. Corporellement habitant en lui. Cum locuia în el. Nous tous, c'est comme ça. Noi toți este așa. Te donne comme ça. Moi, Il il se fait ça, un donne pic. là-bas. Moi, il donne là-bas. Moi, Acolo il dă un donne pic, là-bas. acolo un pic. Pourquoi? De ce? Pour que personne ne dise pas moi. Ca nimeni să nu zică eu, Sans moi, fără mine, c'est le chaos. e haos. Sans moi, Fără mine, c'est la chute. este cădere. Non. Nu. Tu peux être là. Tu poți să fii aici, À toi, il donne ça. la tine îți dă À atât, l'autre, le don de la sagesse. celălalt îi dă À l'autre, la înțelepciune, connaissance. celălalt îi dă À l'autre, cunoștință, l'hospitalité. À l'autre, l'autre, à l'autre, l'autre, à ça, l'autre, ça. à l'autre. C'est comme cela que
așa son église că fonctionne. biserica lui Alors, mes merge, frères, funcționează. ne vous Atunci, sous-estimez fraților, pas. să nu vă subestimați. Il y a des gens qui souffrent. Sunt oameni care Il y a suferă. des gens qui souffrent. Sunt oameni care Pour suferă. dormir, c'est des problèmes. Care să Il y a doarmă, des gens sunt qui sont probleme. esclaves. Sunt oameni care sunt robi. Et nous allons le lire. Și noi vom Esclaves. citi. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Mes frères, Fraților, Dieu est bon. Dumnezeu e bun. Dieu nous connaît. Dumnezeu ne cunoaște. Que Dieu vous bénisse. Domnul să-L Nous binecuvinteze. avons nos frères et sœurs, comme on l'a dit, Noi avem frații și surorile noastre, cum am qui spus, sont en voyage. care sunt în călătorie Et Dieu voulant, și dès la dacă semaine e prochaine, voia Domnului, de nos săptămâna frères viitoare, et sœurs pourront revenir. frații și surorile noastre pot Il y să a se les va uns qui întoarce. sont en Roumanie, Unii sunt în România, les autres au Congo, unii în Congo, les autres en Côte d'Ivoire. unii în coasta de Fildeș Et notre frère Olivier qui était parti, și fratele nostru il est là Olivier, parmi care a nous. fost plecat, acum este în mijlocul Nous nostru. remercions notre Dieu. Noi mulțumim lui Dumnezeu. Romains chapitre 8, Romani, capitolul 8, le verset 28. cu versetul 28. Le vendredi, Vinerea nous avons passé des Vineri, moments am merveilleux. petrecut niște momente minunate. La Sainte Seine. Cina, Je pense que tout le monde peut dire que c'était merveilleux. cred că toți pot să spună că a fost Ceux qui minunat. étaient là Amin. avec nous Cei ce au fost peut aici cu le noi témoigner. pot să dea mărturie. C'était merveilleux. A fost minunat. On a mangé le pain, Am mâncat pâinea, on a bu le vin, am beut et nous nous vinul, sommes lavés les pieds ne-am les uns spălat les picioarele autres. unii la alții. Oh, quand nous avons terminé, il était frații, minuit, când am terminat a fost ora on ne 12 voulait même plus noaptea, partir. nici nu mai vreau să C'était plecăm. tellement beau, Am fost c'était așa tellement frumos, merveilleux. așa a fost Vous avez minunat. senti la présence du El Seigneur? a simțit prezența lui Dumnezeu. Non, c'était merveilleux. A fost minunat. Nous pouvons le Ne témoigner. putem să Mais nous avons mărturisim. prié pour ceux qui n'étaient pas Dar là, noi ne-am rugat pentru cei ce pour n-au que fost aici. prochainement que vous Ca data soyez là, viitoare voi să fiți que aici. tous ensemble, Că que nous noi puissions toți encore le faire împreună să o ensemble. facem împreună. Ceux qui ont des difficultés de manger le Cei ce pain, au de boire le dificultate vin, să de bea partir vinul à la și să mănânce Sainte-Seine. pâinea. Il est grand temps Este mare que timpul chacun ca s'examine fiecare să et examineze, qu'il să mette se sa vie en cerceteze ordre. și să spună Qu'est-ce viața în que nous regulă. attendons? Ce așteptăm Nous noi? avons lu dans Deutéronome 32. Am citit în Deuteronom Est-ce la faute 32. de Dieu? Forța lui Dumnezeu, puterea lui Dieu Dumnezeu. est-il responsable de ton Dumnezeu échec? este responsabil de Loin eșecul de là. tău. Nu, departe de asta. Si tu es dans l'échec, c'est Că toi-même. tu ești în eșec, Lui nous a tout donné. El ne-a dat totul. La Bible dit, comme Biblia sa divine spune puissance, că, il nous a tout Dumnezeiasca lui donné putere ne-a à fost ce dat qui contribue à la piété. la ceea ce contribuie la... Alors si tu es en échec, Dacă tu ești în eșec, c'est pas Dieu, nu Dumnezeu, c'est toi. tu, Romains 8, Romani 8, le verset 28. versetul 28, Nous savons du reste de altă parte, que toute chose știm că toate lucrurile concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, lucrează împreună spre bine celor de ce ceux iubesc pe qui sont Dumnezeu. appelés selon son dessein. Și anume spre bine celor ce sunt chemați de Car planul său. Căci Ceux qu'il a connus d'avance, pe aceia pe care le-au cunoscut il mai les a dinainte, aussi prédestinés i-a și hotărât mai à dinainte être semblables à l'image de son să Fils. fie asemenea chipul fiului său. Est-ce que ce matin, În această tu dimineață, peux témoigner tu poți să dai que mărturie Dieu t'a connu că d'avance? Dumnezeu te-a cunoscut dinainte? Est-ce que chacun peut témoigner Fiecare poate să dea mărturie qu'il t'a că connu El te-a d'avance? cunoscut mai dinainte. C'est pourquoi, De aceea, quand nous venons dans ce când monde, noi venim în această lume, rien ne surprend nimic Dieu. nu surprinde pe Dumnezeu. Parce qu'il nous a connus d'avance. Pentru că El ne-a cunoscut deja dinainte. Avant même la fondation Chiar du și monde. înainte de întemeierea lumii. 1 Jean nous dit, 1 Ioan spune, c'est par là que nous connaîtrons de acolo cunoaștem les noi enfants de Dieu pe copiii lui et les Dumnezeu enfants du diable. și pe copiii acelui rău. Comment Cum? un enfant de Un Dieu, copil al lui Dumnezeu, même étant encore dans le monde, chiar dacă încă el mai este în il lume, est enfant de Dieu. el este copil al lui Dumnezeu. Ce n'est pas quand il croit, il est enfant de Dieu. Nu numai când el Même crede, el este avant copil qu'il al lui soit Dumnezeu. né, Chiar și înainte să fie Nous născut. étions dans sa Noi pensée. am fost deja în gândirea lui, în planul Alors lui. quand nous naissons, Dar când noi ne nous naștem, marchons comme les autres, noi umblăm ca ceilalți. dans les bars, În baruri, dans les boîtes de în nuit, discoteci, dans les vols. în furturi, Nous marchons comme les noi autres. umblăm ca ceilalți. Mais maintenant, où est la Dar différence? unde este diferența? Quand la parole vient vers nous, Când cuvântul vine la noi, comment nous, il y a la sémence divine, cum în noi este sămânța divină, nous accepterons la parole noi acceptăm cuvântul et ça va manifester ce qui est en nous bien avant la fondation du și monde. manifestă ce este în noi dinainte de întemeierea lumii. Quand vous prenez
un charbon, Când voi luați un cărbune vous ramassez aussi une pierre și o piatră dans la boue, din mocirlă je les mets sous la table, și le pun pe masă j'appelle une soeur, un frère, și chem pe un frate și pe o soră, montre-moi où est le charbon, arată unde este cărbunele, où est la pierre. unde este piatra. Elle peut bien regarder Ea poate să uite bine et dira, je ne sais pas. și zice, nu știu. C'est normal. E normal. Mais quand j'ouvre maintenant un robinet d'eau, Dar când eu deschid un robinet de apă je nettoie ce charbon, și curăț și spăl acest je cărbune nettoie la pierre, și curăț această piatră, on verra maintenant atunci vom vedea où est le charbon, unde este cărbunele où est la pierre. și unde este piatra. L'eau Apa fera manifester, va mettra à manifesta nu și va dezbrăca la nature natura de chacun. de fiecare. Amin. L'eau Apa ne pourra pas nu poate changer la pierre, să schimbe piatra elle devient le charbon. și să devină cărbune. Après, Dieu est surpris. Și Dumnezeu este surprins după aia. Non. Nu! Dans les bars, discothèque, În discothèque, discoteci, în trempés baruri dans la boue du péché. și băgați în mocirla păcatului On les prend, și scoși on les amène ici. și le aducem aici On vous pose la și question. vă pune întrebarea. Qui est de Dieu, qui ne l'est pas? Cine este din Dumnezeu și cine nu Mais este? vous allez dire quoi? Mais Ce veți spune? elle est maquillée, elle est maquillée. Ea este machiată, cealaltă Mini-jupe, este machiată. mini-jupe, pantalon, Fustă mini, pantalon. fustă mini. Les deux sont du diable condamnés. Non. Amândouă sunt din cel rău. Quand și la condamnat. parole sort, Și când cuvântul iasă, les deux, cele două, maquillés, maquillés, Sunt machiate. mini-jupe, mini-jupe, fustă mini, fustă mini, l'une una dira Amen, va zice amin l'autre și rejette. cealaltă va Par respinge. là, la parole Acolo a mis en nu, a a découvert la dezbrăcat nature de natura chacun. la fiecare dintre ele. Ce qui fait de nous cela, Ceea ce face din noi comme nous asta, l'avons lu, cum noi am spus, il nous a connus El ne-a d'avance. cunoscut dinainte. Frère, quand nous Fraților, naissons, când noi ne nous naștem, sommes voués à la mort, noi suntem à trimiși l'échec, la moarte, comme il est écrit, cum este tous scris, sont péchés toți suntem et sont privés păcătoși de la gloire de și Dieu. sunt priviți de slava lui Dumnezeu. Mais Dar les enfants de Dieu copiii al lui Dumnezeu sont connus de lui, sunt cunoscuți de El, de Dieu, de Dumnezeu, dès avant la deja fondation du înainte de monde. întemeierea lumii. Mais quand nous venons dans ce monde, Când noi venim în această nous lume, marchons tous noi umblăm toți à la vue des hommes. la Nous privirea sommes tous oamenilor. enfants de Satan. Noi suntem toți copii al lui Satan. Non! Fraților, Dieu connaît ses enfants. Dumnezeu își cunoaște copiii lui. Bien-aimés frères, Iubiților, bien-aimés sœurs, iubite les frați și deux surori, sémences, j'ai toujours dit, cele două le semânții, maïs et l'oranger porumbul și ont besoin de deux choses, au nevoie de două lucruri. le soleil De soare et de l'eau. și de apă. Quand le soleil Când soarele se lève comme se ce matin, ridică, cum în această on dimineață, arrose la sémence, udăm sămânța, jamais le niciodată papayer papaieu sera l'orange. să fie portocală. Impossible. Niciodată. Jamais, jamais Niciodată un enfant de un diable copil al lui Satan sera enfant de Dieu să fie copil al et lui Dieu est Dumnezeu surpris. și Dumnezeu să fie Non. surprins. Nu! Non, Nu! non. L'enfant de Dieu Copil al lui Dumnezeu est enfant de Dieu. este copil al lui C'est pourquoi Dumnezeu. Jésus dit, De asta Iisus je n'ai spune, perdu aucun. nu am pierdut pe niciunul. Sinon, Dacă le nu, fils de la perdition. fiul pierzării. C'est clair, frère. Este Nous ne clar, pouvons fraților. pas changer, Noi nu putem să schimbăm, abîmer ce que Dieu a fait. să stricăm Dieu ceea ce Dumnezeu a connaît ses făcut. enfants. Dumnezeu își cunoaște Dieu copiii. connaît ses siens. Dumnezeu îi cunoaște pe ai săi. C'est pourquoi l'Écriture nous dit, De asta Scriptura ne spune, ceux qu'il a connus pe d'avance, cei ce i-a cunoscut dinainte, il les a aussi i-a prédestinés și hotărât mai dinainte à être semblables à l'image de son să Fils, fie asemenea chipul fiului său, afin que son Fils pentru ca el, soit le premier-né de beaucoup de frères. fiul lui, să fie cel din tâi născut dintre cei mai mulți frați. Et ceux qu'il a Și prédestinés, pe cei pe care i-a hotărât mai il les dinainte, a aussi appelés. i-a și chemat. Ah frère, ceux qu'il a Pe prédestinés, cei care i-a chemat, il les a aussi appelés. pe cei ce a hotărât, i-a și chemat. Ceux qu'il a appelés, Și pe cei ce a chemat, il les a aussi i-a justifiés. și socotit neprihănit. Ceux qu'il a justifiés, Iar pe cei ce i-a il les a aussi glorifiés. i-a și proslăvit. Que dirons-nous donc à l'égard de ces De choses? ce vom zice noi în fața tuturor acestor Si lucruri? Dieu est pour moi, Dacă Dumnezeu este pentru noi, alléluia. Si Dieu est pour dacă moi, Dumnezeu este pentru si Dieu mine, est pour dacă toi, Dumnezeu este pentru alors tine, qui sera contre toi? cine va fi contra ta?
Frère, non, non, non. Frère, Oh, ils sont contre moi. Ei Dieu sunt est contra pour mine. moi. Dumnezeu este pentru mine. Il viendra de tous les côtés. El va veni din toate Mais lumea. d'où ils vont partir, Dar tot va ils ne sauront pleca. même pas comment. Și nici nu vor ști cum. Pourquoi De ce? Jérémie 15. Jeremia 15. Genèse 15. Geneza Je 15. suis ton bouclier. Eu sunt scutul tău. C'est pourquoi un fils de Dieu, De asta un fiu al lui Dumnezeu il est fort. este tare. Frère, je ne sais pas comment est-ce Fraților, que... nu știu cum Fils de Dieu. fiul al lui Dumnezeu. Regardez juste les enfants du président, juste d'un Uitați-vă ministre. dar la copiii al lui Où președinți, al lui son ministri. père est directeur Sau à tatăl la lor este banque director Fortis. la banca Fortis. Juste son père est directeur Numai à la atât banque că tatălui e Fortis. director la Hein, où son banca père, Fortis. il est actionnaire. Sau tatălui este acționar. C'est lui le responsable de Porsche. El este responsabilul la Regardez comment marca ces Porsche. enfants ils sont. Să vedeți cum copiii Ils lui ont une sunt. fierté. Au Ils ont peur de rien. nu le frică de nimic. Pourquoi? De ce? C'est que son père est. Ça Ceea ce lui donne tatăl une lui certaine este. fierté, Îi dă o bucurie, une îi dă certaine force. o putere. Il marche la tête haute. Merge cu capul sus. Pourquoi? De ce? Son père est Pentru că directeur à la tatăl banque este Fortis. director la banca Son Fortis. père est directeur chez Tatăl Belfius. este la Belfius. Ah, mon père est patron Tatăl meu este de patron Porsche. la Porsche. Ah, tu vois ce jeune homme, même à Acest l'école, tânăr chiar și la școală. il est sûr de lui-même. El este sigur de el. Rien, il est sûr. Nimic. Il n'a este- peur de rien. Nu e frică de nimic. Il tombe malade. Se Mon bolnăvește. père a l'argent. Tatăl meu are J'irai bani. même au Japon. Mă duc chiar și în On va Japonia. m'opérer, je serai Mă guéri. operează și voi fi Il vindecat. met sa confiance Pune încrederea sur ce qu'est son père. ceea ce tatălui este. Mais nous, mes frères Dar et noi, frați sœurs, și surori, nous avons Dieu, noi avem pe Dumnezeu, notre Père. Tatăl nostru, Il est le Tout-Puissant. Il est le grand médecin. Il est le guérisseur. Il est notre sauveur. Notre rédempteur. S'il est pour nous, dacă este qui pentru sera noi, contre nous? cine va fi contra noastră? Dieu est capable Dumnezeu este de capabil bouger même un patron qui te dérange au travail. să schimbe și pe un patron care Parce te qu'un deranjează fils la de lucru. Dieu, Pentru că une fiul lui fille de Dumnezeu Dieu sau a fiul de la lui valeur Dumnezeu devant Dieu. are o valoare înaintea lui Celui qui Dumnezeu. vous touche, Cel frère, care va atinge, touché fraților, Dieu. l-a atins pe Dumnezeu. frère, au travail où je suis, Fraților, la lucru unde sunt eu, si Dieu veut que je parte demain, dacă Dumnezeu de vrea la- ca eu să plec de acolo je mâine, partirai. eu voi pleca. Mais s'il dit non, Dar dacă El spune nu, Dieu lui-même Dumnezeu el peut enlever însuși ce directeur. poate să îi dea afară pe acest director. Frère, sœur, Fraților, si tu fais souffrir une fille de Dieu, dacă tu faci să suferi o fiică a lui Dieu Dumnezeu, lui-même Dumnezeu va el s'en charger de însuși toi. se va îngriji de tine. On ne joue pas de l'enfant de Dieu. Nu, să nu ne Tu jucăm cu fais copila lui souffrir ta Dumnezeu. femme. Tu faci să Elle sufere pleure, suferi elle soția, gémit, elle faci să suferi pe soupire. soția ta. Elle n'a pas la Ea joie plânge, ea pour le suspină. mariage. Ea nu are Nous bucuria avons în lu Psaume căsătorie. 128. Noi am citit C'est une Psalmul fille qui 128. est dans ta maison. Toi, tu l'as fait souffrir. Dacă tu faci să Tu suferi, répondras devant le tu Seigneur. vei răspunde în fața Domnului. Ça fait mal au cœur. Este Dans ce dureros message, în acest des mesaj divorces partout. să fie divorțul peste tot. Et les gens se couvrent avec des polygamies. Le Și prophète a oamenii dit. se acoperi cu poligamie, Menteur. prorocul a spus. Des gens qui marient 10 femmes et qui s'apprennent Oameni ce care se message. stărește cu Frère, 10 femei și il est- se bazează pe mesaj. cet homme-là est encore faible et devant les Acest femmes. om Au lieu de este dire qu'on prie pour ușor în toi, fața femeii. tu veux te justifier par les Écritures. Tu vrei să te îngăi pentru tine Paul să prin dit Scriptură. que celui qui a une femme, Poate qu'il fasse comme s'il spune n'en că a cel ce are o pas. soție să facă ca și Mais cum toi, și tu nu vas are. en ajouter des femmes. Și En tu ajouter des mai adaugi femmes. și mai Jusque adaugi où tu femei. pars? Până unde vei pleca tu? Tu n'es que charnel. Tu ești doar pământesc. Ça fait mal au cœur. Este Avec la parole dureros. de vérité. Nous avons cuvântul des voleurs dans adevărului. l'église, des fraudeurs. Noi avem frădori Dans l'église. în Mes frères, biserică, écoutez-moi une chose. înșelători în biserică. Avant le retour du Seigneur, Înainte de a veni ca le Domnului, méchant ne peut pas résister dans la maison de sien. cel rău nu Imposibil. poate să reziste în casa Domnului. Non, bien-aimés. Nu, fraților. Des divorces partout. Divorțul peste tot. Des divorces avec la Bible, le Biblia, message cu en main. mesajul în mână. Non. Des gens qui ferment des cœurs. Oameni care își închid inima. Or, nous avons reçu une promesse dans Noi am Ézéchiel. primit o Il promecie ôtera les cœurs de El pierre va scoate pour nous donner inima les cœurs de de, chair. de piatră și va da o Comment inimă tu sais de pas carne. pardonner? Cum nu poți tu să ierți? Des femmes qui souffrent dans les maisons. Il Femei y a care des sœurs qui suferă în souffrent casă. sérieusement. Sunt femei care suferă, Celui qui aime sa femme, il s'aime care își il iubește s'aime femeia, lui-même. să iubește pe el Si tu însuși. persécutes ta femme, frère, Dacă tu répondras devant le prigonezi pe Seigneur. nevasta ta, tu vei răspunde în fața Domnului. Une femme doit être heureuse dans sa maison. O casă trebuie să fie Elle doit se réjouir de son mari. fericită, Elle bucuroasă doit în être casa heureuse ei. dans la joie. E trebuie să fie în bucurie.
Frère, Fraților, il faut changer votre conduite. trebuie să vă schimbați conducerea. C'est pas normal. Nu este normal. Jésus, c'est vrai, il est écrit. Iisus spune, este Il y a adevărat, l'écriture qu'on va lire. Scriptura care Le mari est le vom chef de la citi. femme. Et là, les frères, ils aiment bien. Și acolo Ils soțul crient este des grands șeful femeii Amen. și Mais frații il le est place chef atunci. selon sa Și spune coutume. amin. Chef selon ses Șef grands-parents, după ses obiceiurile grands-pères. lor, după Il piétine bunicile la lor. femme. Tu la grondes devant les enfants. C'est un non-respect. Tu o lovești în Si fața ta femme a mal copiilor. agi, Dacă tu peux la asta prendre ta à a côté. reacționat greșit, Va avec elle au restaurant, va avec elle loin, parle avec du elle. departe Mais la tu la restaurant, ridiculises undeva devant și les vorbește enfants. cu ea. Tu es responsable, frère. Tu ești Qu'est-ce que responsabil tu mets dans le cœur des în enfants? fața copiilor. Quand un homme gronde sa femme, la ridiculise, Când l'insulte, un bărbat își însușește nevasta, o c'est la mère înjură. de ces enfants-là. Și este mama copiilor lui. Tu peux la prendre à côté, tu la poți să- parles dans la chambre. Tu poți să Où uiți il n'y a pas les departe sau să enfants, vorbești il în faut la cameră, unde respecter. nu sunt copii. Tu vas hériter avec elle la vie éternelle. Tu vei Tu vas hériter avec elle le viața ciel. veșnică. Și Le ciel ne cerul. t'appartient pas. Tu Cerul es nu un égoïste, t'apparține. frère. Il faut parler à vos femmes Trebuie să vorbești cu comme en tant nevastă que ta chef, ca și șef, mais correctement, dar corect. pour l'aider qu'elle soit aussi sauvée. Ca tu să o ajuți să fie și ea mântuită. Bien-aimés frères, il faut que l'ordre rentre en toutes choses. Trebuie ca ordinea să Dieu intre în est un toate Dieu lucrurile. ordonné. Dumnezeu este un Et Dumnezeu ordonat. l'ordre, Și ordinea, avant de la commencer înainte ici, să o dans începem aici, l'église, în biserică, dans nos maisons, trebuie să fie deja în casa mea. un homme qui ne sait pas conduire sa maison, Un om care nu comment peut-il venir se conduire conducă ici l'église? casa lui, cum să vină el să conducă aici? Nous voulons une église sainte. Noi vrem o adunare Frère Franck sfântă. le dit, mon frère de donner, je Fratele peux avoir le conseil Franco de Dieu. spune, Que Dieu nous frate, poți aide. să-mi dai? Domnul să Nous ne ajute. décourageons même les gens, les Noi jeunes de se marier. descurajăm și pe cei tineri să se... Oh, où sont les frères? Să se Les căsătorească. frères, ils sont où? Unde sunt frații? Telle Unde sœur, sunt elle frații? souffre, hein? Că sora aia suferă. Et les jeunes vont dehors prendre des païens. Și cei tineri merg À afară să fie cause de păgâni. nos vies, à cause de Cauza nos vieților noastre, comportements. comportamentului nostru. Non! Nu, C'est fraților. nous qui devions conseiller les païens. Noi trebuie să-i mergem Les să païens sfătuim peuvent pe venir nous păgâni. conseiller, nous. Nu păgânii să vină să ne sfătuim Non, pe noi. bien-aimés frères et sœurs. Non, frères et Nos sœurs. maisons doivent être des modèles. Casele noastre să fie un model. Peut-tu avoir un problème? Poate să fie o problemă, Régler ce problème, c'est dans la parole. dar să fie reglat. Ah, avoir un problème. Acolo vei, dacă ai un Le frère, problemă, il s'enferme à la toilette. Și fratele Il appelle son père au pays. dacă Bon, fratele maintenant, se on fait închide ça. la toaletă și sună pe tatălui acolo Quelle în țara lui. punition je dois la donner? Ce să-i dau eu? L'homme quittera son père et sa mère. Scrie că S'attachera à sa femme. bărbatul plecat de la tatălui Il și faut la que mama les lui hommes quittent un se peu va de la atașa terre. de soția lui. Non, que Dieu nous aide. Domnul să ne Nous devons nous ajute. repentir. Noi trebuie să ne Revenir à la pocăim, să parole. venim la cuvânt Et que les jeunes soient și ca encouragés. acești tineri să fie încurajați. Les jeunes ne veulent plus se marier. Cei tineri nu mai vrea să se căsătorească. Parce que nous, les frères, nous Pentru că vivons noi, mal. frații, noi trăim Un rău. frère qui bat sa femme. Un frate care își bate Il ne nevasta s'aime pas lui-même. și nu se iubește chiar și pe el însuși. Et les frères, Și frații, parce qu'il est chef, pentru că este il ne șef, peut jamais demander pardon. el Qui a dit nu ça? cere niciodată iertare. Cine a spus asta? Quelle écriture? Ce scriptură? Ta femme. Soția ta Mais c'est une sœur en Christ. este o soră în Hristos. Quand tu l'as offensée, Când tu ai lovit-o, tu lui demandes pardon? Oh non, je suis chef. cere Elle va iertare. me voir Păi nu, eu petit. sunt șeful, atunci Ok. ea mă vede că sunt mai mic. C'est très bien. Atunci e foarte bine. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Frère, Christ a Fraților, aimé l'église. Iisus a iubit Ephésiens biserica. 5 le dit. Efeseni 5 o spune. Il s'est livré lui-même. El s-a dat pe el însuși. Tu aimes ta femme, Tu îți iubești nevasta, tu la traumatises, tu o traumatizezi, tu la bouscules. tu o împingi. Elle doit fermer sa bouche. Ea trebuie să-și închidă gura. Non, Nu. il faut être heureux dans sa maison. Trebuie să fii fericit în casă. Allez relire chacun le Mergi și psaume citiți 128. fiecare psalmul 128. Tu regardes ta femme, tu lis avec elle cette Tu te écriture. uiți, tu și Vous citești êtes cu heureux. soția ta această scriptură. Après le culte, vous êtes ensemble. După adunare sunteți Vous pouvez împreună, manger ensemble vă avec mâncați joie. împreună cu bucurie, Être dans la să joie. fiți bucuroși, Frère, fraților. commencez cela. Cum începeți Vous verrez asta ce que Dieu și fera veți ici. vedea ce Dumnezeu va Mais face si aici. déjà un homme et sa Dar femme dacă un om, ne se parlent un pas, bărbat și o femeie deja ei nu se vorbesc, qu'est-ce que vous venez faire à ce l'église? veniți voi să faceți la adunare? Vous ne vous parlez pas à la maison. Voi nu vă vorbiți acasă? L'homme dort dans la chambre, la femme en bas. Bărbatul doarme sus în cameră La și, femme avec les enfants de leur și chambre. nevasta doarme Et sus. vous venez à l'église. Și voi veniți la adunare? Mais ça c'est grave ça. Asta este grav, fraților. Vous vivez en séparation de corps. Voi trăiți în Et on separarea attend corpului l'enlèvement. și voi așteptați răpirea? Non. Nu!
Écoutons. Să auzim. Non, mes frères, ça devient... Nu, fraților. Je ne comprends pas, je ne nu comprends mai pas. înțeleg. Et on crie, on a le message. Și strigăm, avem mesajul. C'est ça le message. Ăsta este mesajul. Le week-end, on va à Krefeld, de l'homme de Dieu. Weekend mergem la Krefeld, la omul lui Il a les Dumnezeu, plaies. fratele C'est ce que Frank. frère Franck vous a dit. Asta v-a spus fratele Frank? Non. Nu. Il faut qu'on arrête, frère. Trebuie să ne oprim, fraților. Nous devons vivre en Noi harmonie. trebuie să trăim în armonie. Amin. Je viens chez toi, je trouve une harmonie. Să vin la tine să găsesc o armonie. J'ai même ma fille qui peut dire, ah, j'aime Chiar beaucoup și ce fata couple. mea poate să zică, ce iubesc Papa, le acest jour que je cuplu. vais me marier, eux, ils seront mes parents. Mais est-ce qu'on peut trouver ça? Să eu să fie martorii mei. Frère, que chacun se pose un peu la question. Fraților, ca Posez-vous, vous, que chacun se connaît quand nous parlons là. Fiecare se cunoaște. Une femme souffre, elle pleure nuit et jour. O femeie care suferă și plânge zi de zi și noapte. Elle sont quand même un cœur humain, frère. Să ai o inimă umană, frate. Ta femme n'est jamais heureuse. Soția ta nu este niciodată fericită. Je sais pas, je pense qu'il faut même qu'on arrête là. Cred că trebuie să ne On oprim se cu met astea. debout, compris, mais que Dieu nous aide, frère. Domnul să ne ajute, frate. Nous en un peu ici, Să... mais que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. C'est pas... Même si ton mari est un païen, Chiar dacă soțul tău este un păgân, ton comportement comportamentul tău peut le faire croire. poate să-l facă să creadă. Amin. Cette femme que frère Branham dit, Această femeie care fratele Branham spunea, une chrétienne, o creștină, son mari dit, soțul ei ma spune, femme, comme ça, soția mea este așa, comme ça. este așa. Ils disent, on ne jamais. Ici aux États-Unis, une femme soumise, Aici, în America, o femeie il dit, venez supusă, avec moi. veniți cu mine. Ils partent, Și au plecat fais-nous l'omelette. și zice, du fă-ne o La păpărată, femme a fait l'omelette. o omletă. Il mange. Oh, sale femme, il n'y a pas de sel, il n'y a pas d'oignon, il n'y a pas ça. Nu este sare, nu are asta, nu are asta. La femme vient. Și femeia vine, Chérie, ce dragă, tu veux quoi? Des oignons? ce vrei, ceapă, Quoi? ce vrei? Je suis prêt à refaire. Eu sunt Allez, gata să sors, fac va asta. chez ta mère et ta Du-te acasă, à du-te la mamă cuisiner. ta și fă și învață să... Revenez. Și Ils sont partis. au plecat. Ils arrivent dehors. Și au ajuns afară. Vraiment, Și au zis, chiar celle-là, aceasta, c'est une fille de Dieu. ea este o fiică a lui Ils sont Dumnezeu. revenus. Și au revenit înapoi Madame, și au zis, Doamne, amène-nous où tu pries. du-ne și pe noi unde te rogi tu, unde mergi tu la adunare. Même si ton mari rentre ivre à 1 Chiar heure du dacă matin, soțul tău vine la ora 1 noaptea dois l'aimer. beat, tu trebuie să-l tu iubești. lui ouvres la porte, Tu tu trebuie le să-i reçois. deschizi ușa Tu lui dis même chérie, și să-i spui, dragă, la semoule. ce vrei, gris? Parce que lui, il s'attend Pentru că el se que quand il va așteaptă, venir, când ea va veni, toi tu vas bouder. când vei ajunge acasă, C'est ea pas ta va fi domestique. supărată. Va faire à manger. Nu, Le- eu nu le sunt micro-ondes gestul est là, tău. Du-te je pe te laisse băutaie, tout, micro-ondes va este chauffer. acolo, du-te Tu rentres tricăzește. ivre. Tu Qu'est-ce vii que tu penses? pățiv. Je vais encore chauffer Tu pour ce toi. crezi? Că eu- D'ailleurs, demain je travaille. Eu Je mâine mă monte. duc la lucru, eu mă duc să mă culc. Elle monte. Și urcă sus în Et cameră. quand tu fais ça, Și când tu faci asta, lui, el il est content. el este mulțumit. Demain, Mâine, il va plus revenir. el nu va mai veni. Non. Mais tu l'accueilles. Dar tu îl primești Mon chéri, ça va? și spui, dragă, ești bine? La semoule? Ce vrei să-ți fac să mânci? Il va dire c'est pas possible. Și el zice, nu se Lui-même, poate. El même însuși, s'il dort, chiar dacă doarme, il dira non. el va spune, J'ai nu, fait du mal à ma femme. eu am făcut pe nevastă mea să sufere. Chérie, Și spune, dragă, réveille-toi. trezește-te, Je t'ai fait du mal. te-am făcut să te doară. Pendant 6 mois, Timp de 6 je luni rentrais ivre. am venit bețiv, am venit beat, Je rentrais ici à la maison dans am des venit heures aici acasă, tardives. la ore târzii. Mais tu m'as toujours aimé. Dar tu m-ai J'ai iubit tot toujours vu ton timpul, sourire. am văzut tot timpul zâmbetul tău, Que Dieu me pardonne. Domnul să mă ierte. Mais est-ce que ma soeur? Dar oare tu, soră, Non, que Dieu nous aide. Domnul să ne Je ne sais ajute. pas comment dire. Eu nu știu Que cum avec să mai cette zic. parole ici, Cu acest cuvânt de aici, nous devons trouver des maisons. noi trebuie să găsim case, Tu trouves ici c'est quoi? C'est comme si le lait coulait. ca și cum La laptele paix, și les pacea problèmes sont curge. là. Problemele Mais sunt quand acolo. nous avons une Dar richesse, cum noi avem o bogăție, qui est la parole, care este cuvântul, tout sera résolu là. tot va fi rezolvat aici. Et après, Și după aia, la femme reconnaît. femeia recunoaște Chérie, on a lu la parole. și spune, dragă, am citit cuvântul, Non, pardonne-moi. iartă-mă. L'homme dit, moi aussi, Și omul spune, je t'ai și eu, insulté. eu te-am înjurat, Je ne pouvais pas. eu n-am putut. Pardonne-moi. Iartă-mă, Prions. să ne rugăm. Vous priez. Și vă rugați Amen. și amin. Satan est vaincu. Și satana a fost biruit. Mais quand vous faites pas ça, Dar când voi faceți asta, il est très content.
El este foarte mulțumit. L'autre il part à gauche. Unul pleacă în dreapta, unul pleacă în stânga Et lui, Satan, și Satana il vous regarde. se uită la voi Bien fait pour eux. și zice, bine pentru ei. Lui, il veut pas Pentru că l'unité. el nu vrea unitate. C'est lui l'auteur de division. Este C'est Satan. autorul despărțirii. Il divise. El desparte. Dieu sépara la lumière des ténèbres. Dumnezeu desparte lumina Mais de Satan vient întuneric diviser des și frères. Satana Diviser vine des să sœurs. Toutes les despartă divisions frate que și nous surori. voyons dans les assemblées, Toate dans les villes, despărțirile c'est Satan qui est în l'auteur. oraș, este Satana Dieu autorul. veut l'unité. Dumnezeu Il vrea dit unitate. rassemble-moi mes fidèles. Dieu appelle au rassemblement. credincioșii mei. Il appelle à l'unité. El cheamă Mais la Satan divise. și Satana C'est împarte. pourquoi, mes De frères, aceea, un fraților, enfant de Dieu, un copil al lui partout où il Dumnezeu, passe, peste tot unde il va unit les trece, enfants de Dieu. el își unește copiii. Pas provoquer des divisions. Nu să-și împartă Et une diviziuni. prédication qui vient O predică pour care diviser le peuple vient de l'enfer. vine din iad. Je ne sais pas si je vais trouver là. Nu știu dacă voi găsi. Frères, Fraților, mettons-nous debout, arrêtons là. să ne punem un pic, să ne Nous allons ridicăm în lire picioare. ici, ok, ici, Am page 23. Pagina 23. Dieu veut voir son église Dumnezeu vrea să-și vadă biserica lui pure curată et sainte. și sfântă. C'est ce que Dieu veut. Asta vrea Dumnezeu. Voir son Să-și église vadă biserica pure curată et sainte. și sfințită. Amen. Nous continuerons prochainement. Noi o să continuăm data On n'a viitoare. pas développé Romains 8. Nu am dezvoltat Romani 8. Toujours ce merveilleux plan du salut. Este planul de mântuire. Dieu aime l'homme. Dumnezeu iubește omul. Il a créé toutes choses El a par sa creat toate parole lucrurile prin cuvântul et său par son esprit. și prin Duhul lui. Et le septième jour, Și a quand il créa șaptea zi, l'homme, când a creat omul, il se reposa. el s-a odihnit Et Dieu aussi și Dumnezeu, nous appelle par sa parole. el ne cheamă prin cuvântul lui. Quand nous répondons oui à sa Când noi parole, zicem da la cuvântul lui, il nous pardonne, el ne iartă, il nous justifie. el ne justifică. Nous allons chanter. Să cântăm. Que Dieu nous aide. Domnul să ne ajute. Il sait pourquoi on devait dire cela. El știe pentru ce trebuia să zicem On devait asta. parler d'autres Noi choses. trebuia să vorbim de alte Mais lucruri, d'abord, nos maisons dar doivent prima être dată ordonnées. casa noastră să fie ordonată. Oui, nos maisons doivent être ordonnées. Casa noastră trebuie să fie Le ordonată. psaume 128 doit être vrai. Psalmul 128 trebuie să fie La adevărat. femme dans ta maison, Femeia din casa comme une ta, vigne féconde. ca o viță Oh, care frère. dă rod. Proverbe dit, Proverbe écoutez, spune, il faut que ces choses entrent en vous. trebuie ca aceste lucruri să intre în voi. Il faut pas un frère qui va se réjouir, c'est jeune prostituée. Non, frère- ta femme à Un toi. frate care merge să se bucure la o Il faut que prostituată. ces choses... Proverbe dit quoi? Proverbe ce spune? Celui qui trouve une femme. Cel ce găsește o femeie, Frère. Ah, après le salut, după Dieu a După conçu mântuire, le Dumnezeu plan merveilleux du a făcut un salut. plan de Il mântuire a aimé minunat, l'homme. a iubit Il pe om, fait toutes choses. face toate Il lucrurile termine. și Il termină dit, il lui manque une și chose. spune, ne lipsește un À lucru. l'homme que j'ai créé. La omul care eu L'homme l-am que făcut, j'aime. omul J'ai care eu îl quitté le iubesc, ciel. am plecat Je din me suis cer, fait un corps. am făcut un J'ai trup, souffert. am suferit Je l'ai sauvé. și l-am Il a le mântuit. salut. El are Il lui faut une mântuirea. chose. Trebuie un lucru, Croire să une crezi femme. și să-ți dă o femeie. Ephésiens 5 nous dit, Efeseni 5 aimez spune, vos femmes să vă iubiți comme Christ femeile. aime l'église. cum Hristos a iubit Il biserica. s'est donné lui-même. El s-a dat pe sine Celui însuși, qui trouve une femme ce găsește o trouve femeie, le bonheur. găsește C'est bunătate. une grâce. Este un har. Une grâce. Este un har. Une grâce Este un har qu'il a obtenue care a obținut de l'éternel. de la Domnul. De trouver quoi? L'argent? Ce? Non. Bani. D'avoir trouvé une femme. Să găsești o femeie. On peut hériter de ses pères une maison Putem să iubim de la, primim de la tatăl o et casă des richesses. și bogății, Mais une femme intelligente, dar o femeie inteligentă alléluia, est un don de l'éternel. este un dar de la Domnul. Gloire à Dieu, frère. Slavă lui Ton Dumnezeu! père peut te donner une Jaguar. Putem Il te să donne une primim, Porsche. să dea un Il Jaguar, te un laisse Porsche. comme la société. Să lasă și firma. Tu es le patron. Tu ești patronul. Mais une femme intelligente Dar o femeie inteligentă qui est une aide semblable. care este un La ajutor femme, asemănător. Dieu te l'a donné. Dumnezeu Pas ți-a comme dat-o, esclave, nu robul pas comme tău, une machine, nu ca o mais mașină, comme une aide semblable. dar ca un asemănător, Frère, un ajutor est potrivit. un don de l'éternel. Este un dar de la Domnul. Il faudrait Trebuie même que nos jeunes qui veulent s'engager dans ce projet-là și sachent această, qu'il și y a des tinerii noștri véritables care vrea fils să de se angajeze în Dieu. acest proiect, Il y a des să filles de știe că Dieu. sunt
fii și fiica lui Pas Dumnezeu. des boxeurs dans Nu l'église. Des gens qui boxeri, boxent leur femme la nuit. sau oameni care își Tu la mets à boxează genoux, elle noaptea. pleure dans un coin et toi tu dors. Și ea doarme într-un colț. Et si le Seigneur venait en ce moment-là, Dacă Domnul vine în acel quel est ton état? care este starea ta? Tu fais souffrir ta femme. Poate să sufere nevasta Celui ta. qui le fait, il ne s'aime pas lui-même. Cei care o face nu se iubește pe el Les însuși. deux ne sont pas deux, ils sont une seule chair. Ei sunt Ta numai femme est une partie de toi-même. un singur trup. Si tu t'aimes, tu dois aussi l'aimer, la chérir, la protéger, la soutenir. Trebuie să iubești, să o Frère, que îngrijești, Dieu nous să o aide. susții. Avant de parler du Saint-Esprit, Înainte să vorbești de Duhul avant de Sfânt, parler de l'ordre, înainte să vorbești de d'abord ordine, mettre ta maison en Să l'ordre. puneți casa în regulă. Dieu ne peut pas accorder le Dumnezeu Saint-Esprit nu poate să dea dans Duhul une maison Sfânt qui est într-o désordonnée. casă care nu este ordonată. Un homme qui bat sa femme. Comment Dieu va te donner le Un om care își Saint-Esprit? bate nevasta, cum Expliquez-moi un să peu dea el ça. Duhul Le Sfânt? Saint-Esprit en nous Duhul Sfânt în noi nous enlève toutes ces choses-là. La colère ne mondaine ia toate qu'on aceste avait. lucruri. Răutatea mondenă care am avut-o. Non, frère. Fraților, Si tu es encore dans ce chemin, dacă tu ești implore în le acest pardon de lucru, Dieu. cere iertarea lui Dumnezeu. C'est encore jour de grâce. Este încă o zi de har. C'est encore jour de grâce. Le 35. Tarea Pour toi, 35. pauvre pécheur, saisis l'instant qui passe pour venir au Sauveur sur la croix du Calvaire. Il porta tes péchés. Oh, viens à lui, mon frère, pour être libre. Oh, sa grâce incomparable voudrait ouvrir le ciel et donner aux coupables le bonheur éternel. Viens mon frère, viens donc à l'instant même. On est sur la croix, laissez ta main suprême et Jésus roi. Mon frère, ma soeur, Frate și nous soră, pouvons fermer nos să yeux, ne închidem ochii, ouvrons nos cœurs. să ne deschidem inimile. Ma soeur, Soră, il est écrit, este scris, femme, femeie, soyez soumise à vos să maris. fii supusă bărbatului Si tu tău. as des Dacă difficultés tu ai à dificultăți être soumise à ton să fii mari, supusă bărbatului tu peux tău, seulement lever ta main. poți să ridici doar mâna. La soumission Supunerea à son mari la